Uite ce aș face eu dacă aș fi în locul tău. Dacă tot ești în bucătărie și scoți preparate zi de zi, ar fi foarte tare să le și filmezi. Aici ai două opțiuni. Unu, ai putea să vorbești cu proprietarii restaurantului, să le spui că vei posta pe social media gratuit, vei face poze și în felul acesta vei prinde și tu o experiență ca să-ți găsești alți clienți la rândul tău. Sau cea de-a doua idee este să postezi pe contul tău. Să postezi pe contul tău cum faci rețete. Gândește-te că dacă vei face lucrul acesta, mai mult ca sigur vei fi observat de mai multă lume și vei avea șanse mai mari să-ți găsești un job mai bun sau chiar să câștigi bani din online, pentru că la un moment dat, dacă îți vei crește contul de TikTok pe partea aceasta de bucătărie, de exemplu, vei putea să primești sponsorizări. Însă, dacă vei merge pe prima variantă, va trebui să postezi cât mai mult și în felul acesta tu prinzi de experiență, cum să faci postări mai bune, cum să faci videouri mai bune. TikTok-ul merge foarte bine în ultima perioadă pe partea aceasta de bucătărie și lucruri de genul. Ca idee, în UK nu știu exact ce fiuri sunt, dar în România, ca să fii social media specialist pe un cont, poți câștiga între 200 sau 300 de euro pentru fiecare cont.